A, noroc, băbăți. Noroc, băbiți. Hai, noroc. Ce faceți? Băi, și noi un pahar. A. Tu ce faci? Uite, am fost pe la slobozia că mi se hâțâna lucrarea și mi-am băgat și o plumbă în măsa, că două săptămâni am dormit. Deci două săptămâni se umflase toată falca și mă lua, mi se răspundea, deci din măsa mi se ducea pe coloană așa de am crezut că mor. Cuțite, cuțite simțe. Dar ce vimbeți voi aceia? Căpșunică vrei? A, bun. Păi de unde aveți voi căpșunică? Că eu n-am un cârciumă căpșunică. Păi l-am adus de acasă. Adică ați venit cu vinul în traie să-l veți aici la mine? Da. Păi cum? Ce dracu râs ca prost așa, mă, de brânzești fasola la mine? Ce, ți-ai dezmorțit meduza acum? Ce ți-ar conveni să-mi iau mandolina să vin peste tine acasă să fac o cântare cu mandolina? Pe ce, tu știi să cânti la mandolina? Eu dacă știu să cânt la mandolina, panara mă care ești. Am câștigat Sanremo cu mandolina în 74, iau-te-l pe ăsta. Zii, mă, ți-ar conveni? Bă, nu, sincer nu. Păi și atunci de ce vii, mă, cu vinul? Ți-ai căpșunica de acasă și vii la mine la cârciumă să o bei? Păi suntem pe tren aici, fiecare scoate din sacoșe și bea ce-a adus? Am fost, bă, acasă, dar mă bătea nevastă-mea la cap și intra cu cocoloașe. Ia uite-l pe ăsta, mă, mă fac să plâng acum, mă. Lasă-mă, dracu, asta, zic cum facem acum. Păi, noi vii, mai avem, vii și tu cu mandolina, facem ceva frumos. A, da. Bă, ce-am mai râs, bă, tu ești pe glume, bă, tu nu înțelegi să-ți iei vinul să duci acasă. Lasă-mă, dracu, cu mandolina ta și cu... Hai, bă, Bobiță, că ne-a lăsat Dorel, mă. Păi te-ai după prostul ăla, mă? Hai, mă, luați-vă vinul și plecați, că m-ați enervat. Păi nu putem, că i-am comandat și mici, că ne era și foame, da. I-am luat 10 mici, am luat. I-am și plătit. Da, mă? Da. Da. Bine, mă, așa mai merge cum ar veni, că ați luat și niște mici. Dar e ultima oară că mai veniți cu băutură, da? Când veniți să mâncați mici aceia, luați și băutura de la mine. Cam și eu, de toate. N-am căpșunică, dar am vin mai bun, da? Gata, promit. Hai, noroc. Bună. Auzi, acum zbârnie pe grătar! Ce dracu cu lumânările alea în cârciumă aprinse, mă? Ce, mă? Ce-i cu lumânările alea? A murit cineva sau ce? Da! A, cine a murit? Eu, Bobiță! Tu ai murit, mă? A? Păi și ce ai făcut? Ai reîncarcerat sau care-i treaba? Că nu înțeleg, că eu te văd așa cam viu pe tine. Bine, mirosul ai de mort, ca așa ai tu de când te știu eu pe tine. Nu, mă, că miroase a mici, mă, panaram. Așa miroase micii? A, nu miroase ca lumea. Țara o arde pe comedie și pe canalul nostru de YouTube. Abonează-te și râzi românește cu Las Fierbinți!